o jertfă dureroasă. Prin jertfa de la cruce ați crede un Hristos și a dat a Lui viață că suntem păcătoși. Cu fața însângerată, cu inima străpunsă, își duce crucea în spate, chiar dacă n-a plăcut. Iar mama îndurerată plângea din răsputeri când și-a văzut ea fiul cu răni și îndureri. Iisus, El este jertfa, o jertfă dureroasă, e mielul mântuirii prin sângele ce-și varsă. Ajuns sus la Golgota, în chinurile morții și pironit în cuie, ca să trăim cu toții. Prin El avem viață, prin El suntem iertați, prin El avem speranță, suntem răscumpărați. Acolo, între tâlhari, e răstignit pe o cruce, având în El iubirea și dragostea în suflet. A fost pasjocorit, scuipat și pălmuit, chiar de poporul Său, e care L-a iubit. Și în ultimele clipe, cu fața îndurerată, El a strigat spre ceruri, o iartă-i, Sfinte Tată, că și ei nu știu ce fac, pe cine răstignesc, au inima împietrită de tot ce-i pământesc. A treia zi din morți, Iisus Hristos învie, în cer îi cântă îngerii, e mare bucurie. A înviat Iisus și lumea e salvată, a biruit și moartea și avem prin El viață. El a călcat pe moarte cu marea sa putere și acum stă în slavă la Tatăl mijloșește și vrea ca în păcător să vadă pocăință și atunci din cer trimite în dar a sa credință. Așteaptă doar un pas să facem către El și El va face o mie să ajungem sus în cer. Amin.